Salut, sunt la Barcelona să testez o mașină despre care eram foarte curios. Noua Mazda 3. Are un design foarte sportiv, foarte armonios de asemenea și inspiră calitate. În interior, povestea se repetă și simt ceva inspirație BMW aici. Mă refer, de exemplu, la această tabletă multimedia amplasată pe bord, cât și la butonul rotativ pentru controlul ei, care aduce foarte mult cu iDrive. Imediat de când te urci în mașină, observi instantaneu două lucruri. Primul este că Mazda 3 e foarte silențioasă și, al doilea, ergonomia postului de condus este foarte bună. Toate comenzile pică exact la îndemână și cum ai nevoie de ele. Poziția schimbătorului este corectă, volanul pică foarte bine în mâini, cotiera centrală e bună, la fel și cotiera de pe fața de ușă. Deci, practic, ca șofer, ai o poziție de condus extraordinar de bună. Și am observat ceva, pedalele sunt foarte atent studiate ca poziție și e foarte ușor să le acționezi, totul e foarte intuitiv. Poziția picioarelor, a tălpilor este foarte naturală pe pedale, iar pentru accelerație cei de la Mazda au optat o pedală cu prindere pe podea, așa cum au mașinile premium și cum avea și Volkswagen Golf, de exemplu, cel mai bine vândut model din Europa, până la generația a 7-a, dar la generația a 7-a s-au zgârcit și au pus o pedală din asta suspendată. Ei bine, Mazda practic folosește, iată, niște rețete bune la care alții au renunțat. Dar nu toate lucrurile sunt grozave la noua Mazda 3. Oferta de motorizări e descurajantă. Această mașină vine doar cu propulsoare pe benzină natural aspirate și Mazda spune că nici nu are de gând să lanseze vreun mic turbo pe benzină, cum au Ford, Volkswagen sau Renault. Așadar, dacă vrei o nouă Mazda 3 pe benzină, ai de ales între un motor de 1,5 litri de 100 de cai putere și unul de 2 litri disponibil în versiuni de putere de 120 și 165 de cai. Da, ați auzit bine, 2.0 benzină, 120 de cai. Ca motor diesel, Mazda oferă doar unul de 2,2 litri turbo de 150 de cai și spune că în viitorul apropiat va fi disponibil și un diesel ceva mai mic. Dacă tot mă aflu la volanul celei mai puternice versiuni pe benzină, haideți să vă și arăt cum accelerează. 2.0 benzină, 165 de cai. Această variantă atinge suta în 8,2 secunde și are transmisie manuală cu 6 trepte, singura disponibilă de altfel pe motorizarea de 165 de cai. E incredibil ce au reușit să facă cei de la Mazda cu suspensia și direcția acestei mașini. Suspensia este foarte silențioasă și lucrează fin, iar direcția e neutră, incredibil de neutră, fără să aibă niciun fel de feedback artificial și pur și simplu așează botul mașinii exact acolo unde vrei să-l pui. Mazda 3 are materiale foarte bune în interior, arată bine și se conduce minunat. Prețurile sunt cuprinse între 15.000 și 28.000 de euro cu TVA. Acestea fiind spuse, e clar că noua Mazda 3 este o propunere interesantă, dar e la câteva sute de centimetri cubi distanță de a fi o mașină perfectă.